ați spus, și echilibru, cumpătarea. Preocupările. Poate să fie o soluție de evitare a demenței, dar mai avem și zestrea genetică, însă ce voiam să vă propun, suntem în țara în care a luat ființă cele două discipline ale bătrâneții, geriatria și gerontologia. Toată admirația pentru doamna Aslan. Profesoara Ana Aslan, pentru că doamna Angel cita despre un medicament descoperit nou acum în lume. Profesoara Ana Aslan, sigur, novocaina sau procaina, vitamina H în prima parte a cercetării, un medicament aproape uitat în farmacii, preluat acum de o companie franceză, se vinde în continuare. Aslavitalul a fost scos de pe piață, deci nu mai avem Aslavital, care lucra chiar pe celula nervoasă. Vreau să vă întreb dacă procaina, novocaina, tot ce a creat, a fondat profesoara Ana Aslan, sunt convinsă că sunteți în cunoștință de cauză, a contat în medicina mondială. Păi să vă dau un exemplu. Faimoasa actriță care a jucat în... Claudia Cardinale. Claudia Cardinale avea 3 luni pe an rezervație la doamna Aslan. Cu tare actori italieni, alți doi, aveau rezervație la doamna Aslan. Nu erau nebuni să plătească sume mari să-și facă rezervație de tratament dacă n-ar fi fost eficace. Doi, și acum caută și a fost o mare greșeală că s-a încercat, s-a tentat să fie micșorat sau chiar desființat institutul ăsta, care este una din gloriile României. Din nou se vede superioritatea femeii. Sunt de părere că se poate, sunt de părere că are rost, sunt de părere că este folositor și trebuie continuat. Înainte de a o lăsa pe doamna Angel să vă pună întrebări, vreau să vă întreb, din punct de vedere al vârstnicului și aveți locuri unde să mergeți, să socializați? Adică există în România, este creat climatul ca un vârstic să nu stea între 4 pereți, unde devine depresiv, unde... Mai întâi să vă spun cum zic americanii. Și America first. Vezi între America. Când mi-am cumpărat Dacia 1100, 10 ani, m-am dus 2 luni pe an când aveam concediu didactic, cu copiii, cu nevasta în România. Am văzut muzee, am văzut cea mai veche farmacie și așa mai departe, cel mai vechi oraș în România, că de fapt e în Apoca, nu București, și așa mai departe. Pot să vă spun că asta este primul lucru, să te călătorești. A doua preocupare, să citești. Un om care nu citește își înstrăinează o bună parte a realizărilor României. E interzis, strict. Al treilea, trebuie să ai prieteni. N-ai prieteni, nu existi. Americanii spun că dacă ai prieteni, nici nu trebuie avere. Poate că au dreptate. Vedeți? Vă răspund pe puncte. Preocupările sunt esențiale. Trebuie să ai o preocupare pentru lectură, pentru ca să urmărești o emisiune de televiziune dacă merită, pentru ca să ai prieteni, pentru ca să înțelegi, pentru ca să gândești, pentru ca să dai sfaturi. Deși se spune că ironie, că bătrânii dau sfaturi bune, că nu mai poți da exemple proaste. Dar toate lucrurile astea adunate, plus tendința de a crea și de a utiliza experiența de viață în folosul celorlalți, sunt esențiale și dau un rost existenței. În sensul ăsta, eu când am murit soția mea, întâi am bătut cimitirele, după aia muzeele, după aia cenacruri literare. Și la cenacrurile literare am fost bine primit, am fost și la martorul Jehova de câteva ori, iar am fost bine primit. Ai preocupări, există. Iar cenacrurile literare sunt un exemplu de preocupări românești foarte sănătoase. La fel cele de știință, la fel cercetările, la fel prietenii. Lumea e plină de preocupări și de interese. N-ai cum să mori a doua oară dacă rămâi singur, dacă știi să te organizezi. Și în fine, telefoanele. Plus că, dintre studenții mei, 2 dintre taximetriștii folosiți erau fost studenți de la Politehnică care mi-au spus: m-am făcut șofer de taxi pentru că se plătește, se câștigă de 3 ori mai bine decât ca inginer. M-am întâlnit după aceea cu foști elevi, unul dintre foștii mei elevi a terminat acum istoria, dă licența și mi-a cerut să vină joi sau vineri ca să stăm de vorbă asupra tezei de licență și așa mai departe. Sigur că găsești preocupări, sigur că poți fi folositor. Nu știu câți ani m-au ales președinte de bloc. După mine a ales un colonel de administrație, președinte, care sigur că e mai bun ca mine, că doar asta e profesia lui. Dar cât am fost, tot a fost funcțional. Și așa mai departe. Îți găsești preocupări. Plus că, ce să mai vorbim,
trebuie să ai prieteni. E prima condiție. Și rudele sunt primii prieteni dacă știi să te poți cu ei și dacă ești generos. Că domnii nepoți cer. Cam asta ar fi răspunsul. Preocupările în primul rând. Oamenii de știință de la King's College din Londra consideră că dețin secretul longevității organismului uman prin descoperirea genelor care controlează îmbătrânirea. În opinia oamenilor de știință, factorii epigenetici de mediu și de stil de viață ar determina modificările genetice care se produc pe măsura înaintării în vârstă. O parte din aceste modificări sunt inițiate la începutul vieții, ceea ce permite controlarea lor prin terapii genetice. Genele găsite sunt legate de nivelul de colesterol, funcția pulmonară și durata de viață a mamei. Vă rog să ne spuneți dacă va fi posibilă în viitor sintetizarea unor medicamente care să stopeze procesul de îmbătrânire. Sincer să fiu, cred că îmbătrânirea își va face treaba și în viitor, va fi încetinită, poate, va fi un medicament sau două, poate, care o să fie la dispoziția, în primul rând, a claselor avute, dezmoșteniți, tot dezmoșteniți rămân, iar mai departe, în ceea ce privește secretul acestor gene care produc încetinirea îmbătrânirii, să ne ducem în Caucaz, unde se trăiește peste 100 de ani, la munți peste 3000 de metri sau 2000 și ce ciobanii trăiesc în mod obișnuit 90 sau chiar 100 de ani și tot așa. Și o să descoperim ce gene sunt. Iar dacă din astea se poate face și un medicament pentru încetinire, îmbunătățirea genetică, e o altă problemă. Cred însă că la modul general nu va fi niciodată posibil ca pentru întreaga populație să se genereze, să producă asemenea fenomene și asemenea medicamente. E prea costisitor și practic imposibil. Iar societatea nu e cu nimic datoare să te întrețină până la 110 ani, numai ca să stai tu acolo într-un fotoliu. Nu cred în posibilitățile astea. Iar gena îmbătrânirii, nu cred că există așa ceva. Există doar sistemul general. Dacă bei, fumezi, dacă iei droguri, dacă ești afemeiat, dacă furi, dacă minți, să vezi ce repede îmbătrânești, ba chiar mai repede decât ar trebui. Păcând dacă respecti tot ce zice porunca biblică, 10 porunci, dacă respecti un program de viață corect și dacă n-ai conflicte, muncești și vezi de treabă, îmbătrânești frumos. În psihologia senescenței, modificările asociate procesului de îmbătrânire sunt diferite, corelându-se cu tipul de personalitate, cu particularitățile etnice și profesionale ale fiecărui individ în parte. Credeți că există evenimente care pot să grăbească îmbătrânirea psihologică? Sigur că există evenimente. În primul rând, războiul. Oamenii sunt ajuns de săbuiți ca să facă mereu război, care nu servește nimănui, nu produce nimic în afară de nenorocire și suferință. Sunt incapabili să nu-și producă suferință până diferite cauze. Și să se certe între ei când pot, v-am spus, 10 bărbați, gata război. Iertați-mă, în condițiile astea, sigur că orice îmbunătățire, în primul rând, în materie de educație, de familie, și iertați-mă, cred în nou că femeile au un rol esențial, este benefică îmbătrânirii mai întârziate, mai tardive. Iar în plus, dacă binevoiești să nu fii leneș, să nu stai degeaba, să fii generos, să n-ai conflicte, sigur, să spune că atunci când cumperi o proprietate, să te uiți ce vecini ai. Dacă te uiți ce vecini ai, dintr-o dată proprietatea mai de preț. Pentru că în momentul ăla îți dai seama că o bună parte în conflictele viitor dispar. Și așa mai departe, dacă ești prevenitor, dacă ești un om la locul tău și nu insulți pe nimeni, treci mai mult. Dacă ești, iertați-mă, cârcotaș, egoist, rebel, ești terminat. Cam asta ar fi răspunsul după mine. Iar în plus, virtuțile poporului nostru, virtuțile biblice și ce am spus, să nu bei, să nu fumezi, să nu te droghezi, să nu minți, să nu... Gata, din momentul în care respecti asta, ești candidat la viață lungă,
la viață îmbelșugată, la tot ce vrei. Și, după părerea mea, omul ar trebui să lucreze până moare. Ar trebui să existe o clauză în lege ca cei care vor să poată lucra până mor. Sunt partizan al lucrului până la capăt. Iar statele o să aibă mari probleme cu populația îmbătrânită dacă nu este folosită și pe plan economic. Sunt o mulțime de lucruri pe care un bătrân le poate face și datorită experienței de viață le poate face și bine. Eventual pe gratis. Trăind numai din pensie. Societatea ar avea de câștigat. Iar tânăra generație, care în ghilimele fie spus, nici n-ar putea să existe dacă n-ar fi existat bătrânii, n-ar avea decât de câștigat. Și statul nu mai vorbesc. Sunt în România 5 milioane de pensionari. E mult. Studiile întreprinse de psihologi au constatat că vârstnicii implicați activ în viața socială și care au capacitatea de a lua decizii prezintă o sănătate fizică și mentală mai bună în comparație cu ceilalți. Da. Se poate aprecia că vârsta a treia este vârsta înțelepciunii? În parte, da. Sigur, dacă bătrânul nu este decrepit, dacă nu a decăzut, dacă nu s-a degradat. Dacă își păstrează puțin din sănătatea fizică și mult în cea psihică, poate fi folositor, interesant, poate să fie consultat, cum sunt eu de foști studenți, de nepoții din familie și așa mai departe. Și poți fi folositor. Și în plus, îți vinzi proprietățile și dai banii la nepoți, îți vinzi, dai cărțile la biblioteci, că nu o să le citești pe lumea elaltă, ce n-ai citit o viață, și te faci folositor. Pun preocupări până ce-i putea. În momentul ăla devii interesant. Dacă ești interesant, trăiești și trăiești frumos. Dacă ai preocupări, este esențial. Ce spun domnii cu ce m-ați întrebat dumneavoastră, e adevărat. Omul Psihologi. Da. Psihologii sunt foarte folositori dacă nu sunt prea agresivi. Dar, pe de altă parte, avem multe de învățat și de la psihologi, și de la psihiatri, și părerea mea este că, vedeți, un tânăr îmi spunea că în creierul fiecare nebun sunt doi psihiatri care se bat. S-ar putea. Domnule profesor, sunt bucuroasă că în anul centenarului, iată, am o personalitate ca dumneavoastră la invitația la Bursa de Sănătate. Sunteți bună. Profit de experiența dumneavoastră și de viață și experiența profesională. Cum vedeți dumneavoastră societatea acum? Așa, ca asta românească sau profesor la 85 de ani, societatea noastră românească. Nu, să începem cu societatea mondială sau cu evoluția. Societatea mondială a progresat. Față de vremea lui Edison, suntem cu un secol după. Față de ciuma din 1348, suntem la 700 de ani și omenirea a progresat, speranța de viață a crescut, starea de sănătate e mai bună, omenirea este în alt stadiu. Dar, cum spunea un medic, am produs antibiotice, antibioticele au produs microbi mutanți care au făcut ca și spitalele devină centre de infecție, pentru că bolnavii acolo se duc, iar microbii mutanți nu mai răspund la antibiotice. Și asta ar putea să fie, chiar în progresul tehnologic, sfârșitul omenirii. E alarmant ce spun. Asta în general. În ceea ce privește stările familiale, România trece printr-o criză. 4 milioane de români plecați sunt mulți. Pe de altă parte, nu e neapărat că au fost numai cei mai buni plecați. Au fost plecați de toate categoriile. Cei rămași sunt la fel de buni. Trebuie folosiți. Iar dacă vrem să trăiască și să producă, în primul rând trebuie să îmbunătățim condițiile de viață din România. Nu cred că medicamentele ar putea să îmbunătățească condițiile de viață și ce m-a alarmat pe mine acum vreo câteva luni, am aflat că în 5 milioane de pensionari, 4 milioane aveau pensii sub 1000 de lei pe lună, adică sub 10 milioane vechi. E alarmant. Cum se poate să trăiască un pensionar și cu un susținut de 10 milioane, 30 de lei pe zi? E imposibil. Aici trebuie lucrat dacă vrem ca să se îmbunătățească societatea românească. Poate că PSD-ul, nu vreau să-i fac reclamă, să fie primul partid care se preocupă și de oamenii ăștia în vârstă, pe care cei mai mulți îi declară inutili și așa mai departe. Eu cred că trebuie folosiți și în primul rând trebuie că, după mine,
ei înșiși să se facă folositori, să vrea să lucreze, chiar voluntar, chiar pe gratis, pentru că în felul ăsta trăiești. Dacă n-ai preocupări,